Salutare, mici aventurieri! Sunteți gata de o călătorie unde orice e posibil? Haideți să vă prezint noi mei prieteni, personaje pe care nu le-ați mai văzut, dar credeți-mă, o să vreți să fiți în echipa lor. Primul e Zippy, veverița care visează să zboare cu rachete. Mereu meșterește cu șuruburi și piulițe, construind invenții trăsnite. Uneori, năzdrăvăniile lui zburdă pe cer, iar alteori fac doar un mare boom. Dar Zippy nu renunță niciodată. Apoi, o avem pe Lila, o pisică cu adidași magici care poate sări peste curcubee. Îi place să rezolve mistere și mereu își ia prietenii cu ea. Cu fiecare săritură, descoperă tărâmuri noi pline de surprize sclipitoare. Și nu-l uitați pe Blobo, monstrul jeleu, care nu e deloc înfricoșător. De fapt, lui Blobo îi place să danseze și să facă forme amuzante. Se poate întinde înalt ca un copac sau se poate strânge mic ca o clătită. E cel mai bun prieten pentru jocuri trăsnite. Împreună, Zippy, Lila și Blobo pornesc în aventuri fantastice. Se întrec prin păduri de bomboane, se cațără pe munți care chicotesc și chiar ajută o stea rătăcită să-și găsească drumul spre casă. Fiecare zi aduce o nouă provocare și o mulțime de râsete. Așa că, dacă vă place să vă faceți prieteni noi și să vă folosiți imaginația, veniți cu mine. Haideți să inventăm propriile noastre aventuri împreună. Pentru că, cu puțină creativitate, orice se poate întâmpla. Nu uitați să dați like și să vă abonați pentru mai multe povești fantastice. Pe curând!